Bună ziua, sunt Tudor și azi ne întâlnim din nou la un nou episod din Minecraft. Da, am zis bine. Bun. Azi ce m-am gândit? Poate voi face episoadele mai lungi, nu știu, am de gând să termin să încep un pic subteran și mai văd eu, nu știu. Azi m-am hotărât să am și un invitat special, dar nu știu dacă voi avea. Poate va veni, nu știu, mă gândesc. Ce-am zis în episodul trecut? Da. Am zis că mă voi duce acolo. Poate m-au auzit foarte rău, abia m-am trezit. Și da, n-am avut ce să fac, așa că m-am pus să fac niște videoclipuri. Pe ce m-a dus? X. Unde-i? Option. Bun. Perfect. Oh, iron. Îmi trebuie niște. Killing. Hai mă, serios. Numai 1. N-am făcut big de tot. Da, cum am zis, episodul ăsta va fi un pic mai lung, dar habar n-am dacă îl voi putea pune dacă e așa de lung. Că am mai încercat o dată să pun un episod lung și da. Dacă nu, voi face un episod mai scurt în care vă voi arăta ce am făcut. Știu, mă pot enerva apa aia. Mi-a destul la apă în ocean. Trebuie și aici. Mă voi uita ce e după ele. În sfârșit un cave mare care aveam nevoie. Oh, perfect, e foarte mare. Deci o să explorăm și puțin din cave-ul ăsta. Pe merge să ne construim casa pe un superan. Pe un superan. Habar n-am. Voi face mai întâi galerie mare, deci voi face ceva foarte mare după aia. Acolo vor fi family shagger. Nu știu, mă gândesc că pe parcurs. De ce apă? De ce apă? De ce a trebuit să fie apă? De ce nu a putut... Adică apă mai bine decât apă. Totuși. Cum ar fi să curți pe aici la apă? Sunt sigur că și aia era pus aici, mă, nu scop. Acela de a mă enerva pe mine. Azi nu mi-am pregătit foarte mult despre ce să vorbim, așa că voi vorbi așa în general. Mai ies încă 2 săptămâni până la începerea școlii. Da, și voi vă... Cu... Unde? Asta nu e bine. Trebuie să ieșim. Deci mai ies 2 săptămâni... Bă, nu, mai este 3 săptămâni, cred că 1-2, până ce se termină școala. Voi ce veți face primul lucru când veți primi vacanța? Desigur, în afară de a dormi toată ziua. Eu aia vă face. Voi sta în pat. Soarele. Oh, atât? Deci avem timp să începem. Și aici o să pun niște parchet. Da. N-am primit niciun cufăr. Da. N-am făcut nimic important în primele episoade. Dacă m-am dus și am găsit niște porcării. Unde să fie? Să las așa ceva? Mă duc așa. Da. Bine. Perfect. Nu știu cât de mult să cobor. Cred că cobor atât. Da. Să cobor mai mult, ca să pot sări, să fac construcții, să... Da, și se pare că îl voi trimite un pic pe fratele meu să îi zic la mami. Adică acum e maica mea și... Da. Unde sunt? N-am mai făcut torță? Da, n-am mai făcut nicio torță. O să încerc să fac ceva de genul. Să mă duc și nu știu cum să fac asta, să fac o scară prin care să urc aici. Abar n-am. Cred că voi lăsa în descriere o întrebare prin care să mă... O să fac niște scări, simple. Nu știu, mă voi gândi eu până se va termina episodul. Da, și acum începe greu cât de mare să-l fac. Sper să nu dau de apă, pentru că dacă dau de apă s-o terminat. Da. Cum am și gândit, nu o să țină la sfârșit.
Încă un pic, putea să mai țin. Nu este unul de iron, dar totuși. Apropo, hai să facem unul de iron. Dacă am văzut am văzut foarte mult iron în minele alea. Așa că nu o să duc lipsă. Mina aia. Că tot sigurat o să doresc mai mult. Să luăm așa, să facem niște încăperi. Mai, de ce am făcut asta? Te rog, zi-mi, de ce am făcut eu asta? Că vreau să rămână frumos pe jos. Mergem și punem piatră la făcut. Ana. Atât. De ce am făcut? Unele pickaxe merg prea repede. Habar n-am cât de mare să fac asta în jos. Am mai făcut eu așa ceva, dar nu ieși foarte bine. Așa că, dacă nici o să se iasă, nu e vina mea. La Minecraft-ul glumesc. Și... nu știu, să mai fac și episoade din alt joc sau să-i las pe ceilalți de la copii trebuie să se facă. Aia chiar nu știu. Asta chiar. Nu mai gândesc. Poate o să fac și eu. Ce? Nu mai iese să distrag. Poate fac. Nu? Așa mi se pare și mie. Da, și se pare că nu trebuia să pună piatră la făcut. O să înlocuiesc jos cu piatră pentru să fac mai întâi să eliberez spațiu pe care am nevoie. Și dacă auziți un bărit sau ceva, cred că sună la cineva telefonul. Habar nu vreau... Oh, perfect. Că nu chiar perfect, pentru că mi-a luat ceva până să-mi dau seama. Unde trebuie să... Da. Am crezut că e undeva pe aici. Pătura, da. N-am făcut de așa. Și... aici, habar n-am ce să fac la început. Pot să spun niște cufere, o să mut 4 jos. Chiar nu știu. Mai întâi trebuie iluminat. Că v-am zis, după ce o să termin tot, o să mă pun. Poate pe easy. Da, știu, mie îmi place foarte mult să construiesc. Și când o să am materiale, o să încep, poate îmi fac și skin-ul meu. Adică skin-ul de Steve. Și mai vedem noi. Trebuie să eliberăm toată partea asta stone. Nu mă încurcă și nu vreau să fac încă galerii. Da. Și ce am vrut să vă zic? Am uitat. Ce lag am avut acolo. Aici o să încep o mică fermă de sugarcane. Habar n-am cât de lung o să fie videoclipul ăsta. Te rog, Doamne, spune că ne-am terminat o zi, pentru că dacă termin o zi, poate nu mi se poate pune. Am mai încercat o dată să mai fac un episod așa de lung cu channel-ul meu și nu l-am putut deoarece a fost prea lung. Așa că, Doamne, de să nu fie prea lung de asta. De-aia m-am decis să le fac numai pe o durată a unei zile. De Minecraft, sigur. Cam așa o să fie mai mare, galerii. Asta cred că o să fie numai camera principală. Oh, și l-am numărat și aici. Bine. Și o să pun niște chesturi pentru că am nevoie aici. O să pun mai întâi puține, după aia o să pun mai multe, cum o să am eu nevoie. Sau să fac multe și să le grupez pe toate. Cred că ar fi foarte bine. Și să scriu asupra fiecare. Mi s-a făcut și stonul. Perfect. Da, și trebuia mult mai mult ston, dar totuși. Și... nu știu ce să mai fac. Iară mă bate Dragoș la cap să-i zic ceva. Ca și toate celelalte episoade și mă lasă să le termin. Adică tot timpul trebuie să le termin pe treabă. De data asta nu. Știi ce? Hai da, chiar. Să zică ce vrea. Ce să mai facem pe aici? Să-l fac mai mare. Ce ziceți? Fac mai mare? Mai mare? Merită să-l fac mai mare.
mai mare cu pătrățele, ha? Pic. Poate cine vrea să facă construcții mai mari. Ha? Credeți că ajunge? Da, o să fac mai mare. Vă întâlnim. Dacă fiu sigur că mi-a ajunge pentru ce vreau să fac aici înăuntru. O să aduc și niște oi aici. Ioi. Și mai vedem. Acest episod cred că o să se numească cum fac eu casă subterană. Sau casă subterană. Sau începutul unei case subterane. Sau să vedem totuși cât e soarele pe cer. Am zis că o să fie un pic mai lungă. Te rog, dar să nu fie extrem de lungă. Da, cam acum ar trebui să închei videoclipul, dar totuși să termin prostia asta de sus și pe aia terminăm. Bine? Am dat și de fier. Foarte bine. Dar nu-l iau astăzi pentru că a trebuit să termin videoclipul. Știi ce? Ca să fiu sigur că mi se pune videoclipul, o să mă duc și mă culc. Adică, nu, deci, nu m-am... Deci mă culc. Hai odată. Adică nu vreau să durez așa de puțin, să fiu sigur că mi se poate pune. Și până la data viitoare, eu am fost Tudor și vă salut.